Bună dimineața! Rucsacul l-am pregătit. Acum am să mănânc puțin. Acum mănânc bine. Foarte bine. Să nu mai mănânc până de seara nimic. Să am puteri să ajung unde m-am pornit. Și deja a rămas bună să luăm în drum. Ceau, Maria! Încântat de cunoștință cu tine. La fel. Andrei, îți doresc drum bun mai departe. Mulțumesc. Să-ți împlinești scopul care ți l-ai dorit până acum. Mulțumesc. Și sper că Dumnezeu să te ajute și să te aibă în pază până la sfârșitul călătoriei. Și bucuroasă că te-am cunoscut. La fel, la fel. Foarte, foarte pozitiv. Vesel, da, vesel și pozitiv și mai multe calități care le ai. Sper că să nu le pierd parcursul călătoriei, da? Da, da, da. Și vezi, te mai îngreș acolo, da? Bine, mulțumesc. Ceau. Am mers mai puțin de 200 de metri de unde locuiește Maria și din nou saltele. Și foarte multe. Poate aici nu departe este o fabrică de saltele sau ceva de genul. De ce le aruncă peste tot? Aici. Aici. Acum nu am să merg direct spre Napoli, am să merg spre o zonă care se numește Câmpii Flegrei. O zonă în care sunt foarte multe vulcane pe malul mării. Avvicinatevi alla macchina pubblicitaria. Sostiamo solo pochi minuti. Așa mașini merg printre case, cum ar fi o piață mică cu diferite produse pe ele. În partea de nord a Italiei nu au observat așa ceva. Este ora mesei, astăzi nu mănânc zeamă, nici supă de dovleaci, astăzi mănânc o conservă și niște crechere. Poftă bună și vouă! Priviți câtă pâine este aruncată. În pungă mai este. Dacă n-aș fi fost cu rucsacul plin, cu siguranță o luam pe toată. Mă simt de parcă aș fi în prima zi când m-am pornit. Afară este la fel de cald, rucsacul la fel de greu și eu la fel de obosit. La momentul de față, nu avem niciun peisaj frumos, nici într-o parte, nici în alta. Doar o stradă pe care trebuie să merg încă 10 km. Și să respir praf și gaze care le fac mașinile. Sale. Vedeți cât e de amabilă domnișoara. Cu siguranță a ieșit la muncă. Dar e amabilă. Are 7 ani de acasă. Emisiunea Lucruri Inutile găsite pe jos a revenit cu un nou episod. Un căluț îmi pare mie. Nici nu știu ce animal este acesta. Din nou va fi adăugat la muzeul nostru de lucruri inutile. Când am puțin timp, am să vă arăt deja câte lucruri s-au adunat acolo. Dar dacă ați fost atenți, le știți deja. Astăzi încă nu am mâncat fructe, pentru că pe partea dreaptă, pe partea stângă, doar
persici, care deja de mult s-au terminat. Eu am observat cum la mine stau lucrurile. 2-3 zile văd doar peisaje frumoase, munți, lacuri, râuri. Și altele 2-3 zile merg prin zone unde nu e absolut nimic, doar pământuri prelucrate, mașini, murdărie, gunoi. Știu că e un teren privat, dar prea tare îmi plac aceste fructe, așa că am să încalc puțin legea. Măcar bine că am ajuns într-un oraș, pentru că m-am săturat să merg prin afara orașelor. Aici măcar văd oameni, case, magazine, ceva, mă atrage atenția. Acum sunt în orașul Quarto. El are o populație de 30.000 de oameni, dar din păcate nu are un centru istoric, pentru că nu este un oraș foarte vechi. Mi-am adus aminte niște cazuri din copilăria mea, legate de temele pe acasă, și anume de matematică, că dacă nu-mi făceam temele la matematică, primeam așa o bătaie, că nici nu știam cum mă cheamă. La alte discipline nu era nicio problemă, dar la matematică era sfânt, trebuia să mă pregătesc. Aici avem o califerată, trebuie să așteptăm să treacă trenul. Am stat vreo 5 minute și am așteptat. N-a venit niciun tren și am văzut că multe persoane trec așa. Sperăm să fie corect ce facem. Taman acum, da? În ultima secundă. Am înțeles. Bine că nu m-a călcat. A, de aici se oprește. Nu era să mă calci. Era să mă calci încet. Afară deja este întuneric, dar am să merg până am să ies din acest oraș, până am să ajung într-un câmp, într-o pădure, ceva. Pentru că acolo am să mă simt mai în siguranță. Să știți că dacă nimeriți într-o zonă industrială, veți fi nevoiți să mergeți câte vreo 5, 6, 7, poate și mai mult kilometri pe o stradă dreaptă și nici în partea dreaptă, nici în partea stângă nu veți găsi un loc unde să dormiți dacă îl căutați ca mine. Priviți cât de norocos sunt! M-am dat nu departe de stradă și am găsit o saltea. Cred că nu aparține la nimeni și am să dorm astăzi pe ea. Nu vreau că la noapte să vie cineva să zică: "Ei, ce cauți aici? Asta-i salteaua mea." Și este un câmp. Mai departe niște case. Încolo niște case. Și mai mult nimic. Nu ce stare are, că dacă este rea, cu siguranță nu aparține la nimeni și am să mă culc chiar aici. Este puțin cam udă pe o parte și are niște mucigai. Cu siguranță nu aparține la nimeni, dar pe altă parte e ok. Cred că e plină de căpușe, au să mă mănânce toată noaptea, dar decât să dorm jos, mai bine să dorm pe ea.
Patul deja l-am pregătit. Astăzi am să dorm ca un rege. De sub am pus covorașul. Mulțumesc, Marie, pentru covoraș. Înăuntru chestiile alea, geaca, rucsacul va fi în loc de perne. Eu astăzi din nou sunt în ciorapi albi, pentru că ei sunt călduroși și când mă culc îi îmbrăc pe ei. Așa, cam atât pe astăzi. Vă urez vouă o noapte bună, vă mulțumesc că priviți aceste vloguri, că le comentați, că puneți like-uri, că le distribuiți, că vă abonați la canal. Pentru mine asta foarte mult contează. O noapte bună la toți și ne vedem în vlogul următor. Eu fac parte din așa categorie de oameni care mai greu când se pornesc, dar dacă s-au luat un scop, nu se oprește până nu-l atinge. Mi-ai citit gândurile. Asta am vrut și eu să fac. Foarte multe ori m-am gândit la acest lucru, dar cred că dacă am să fac așa o călătorie, va fi cea mai grea călătorie din toată viața mea.